În al patrulea episod al încercării noastre de a-L cunoaște pe Dumnezeu așa cum este, vom vorbi despre Sfânta Treime. A medita la cele trei persoane ale dumnezeirii înseamnă a străbate cu gândul grădina de la răsărit de Eden și a păși pe pământ sfânt. Cea mai sinceră încercare a noastră de a pătrunde taina de nepătruns a treimii nu poate fi decât zadarnică și numai reverența cea mai profundă o poate salva de aroganță. Unii oameni care resping tot ceea ce nu pot explica au tăgăduit faptul că Dumnezeu este o treime. Supunându-l pe cel prea înalt unei cercetări regi, limitate la ce văd ochii, ei au conchis că nu este cu putință ca el să fie unul și totodată trei. Ei uită că propria lor viață este un mister. Nu țin seama de faptul că explicația adecvată a celui mai simplu fenomen din natură zace neștiută de noi și că nu-l putem explica mai bine decât putem explica taina dumnezeirii. Orice om trăiește prin credință, necredinciosul la fel ca și cel credincios, unul prin credința în legile naturii, altul prin credința în Dumnezeu. Orice om în decursul întregii lui vieți acceptă realitatea fără să ceară explicații. Învățatul cel mai sagace poate fi redus la tăcere cu o singură întrebare: ce? Răspunsul la această întrebare rămâne pentru totdeauna în abisul necunoașterii, care depășește capacitatea oricărui om de a descoperi realitatea. Thomas Carlyle, urmându-l pe Platon, îl zugrăvește pe om ca pe un profund gânditor păgân, care a trăit până la maturitate într-o peșteră întunecată și care ajunge deodată să vadă răsăritul soarelui. Ce mare ar fi mirarea lui, exclamă Carlyle, uimire extaziată la vederea a ceea ce noi privim zilnic cu indiferență. Cu câtă spontaneitate și deschidere, asemeni unui copil și totuși cu maturitatea unui adult, i s-ar încălzi inima în fața acelui spectacol. Vederea câmpului verde acoperit cu mușchi și flori, copacii, munții, râurile, freamătul mării, oceanul de azuriu de deasupra, vântul cel străbate de la un țărm la altul, norul întunecat luând forma pe care o dorește și care acum varsă foc, acum grindină și acum ploaie. Ce sunt toate acestea? De ce sunt ele? De fapt, noi nu știm încă și nu vom putea ști niciodată, spunea Carlyle. Cât de diferiți suntem noi, care ne-am obișnuit cu toate acestea, care am ostenit să ne mai mirăm. Nu datorită înțelegerii noastre superioare nu realizăm această dificultate, continuă Carlyle, ci datorită ușurătății noastre trufașe, datorită neglijenței, datorită absenței priceperii. Atunci când nu mai gândim, încetăm să ne mai minunăm. Noi numim electricitate flacăra ce izbucnește din norul întunecat și o explicăm savant, ba chiar o reproducem în laborator. Dar ce anume este ea? De unde vine? Încotro se îndreaptă? Știința a făcut multe pentru noi, dar vai de știința care ne ascunde nemărginirea profundă, sacră a necunoașterii, pe care nu o putem pătrunde niciodată, la suprafața căreia știința noastră plutește ca o spumă ușoară. Lumea aceasta, în pofida întregii noastre științe și a tuturor științelor, continuă să rămână un miracol, minunată, de nepătruns, magică și mai mult de atât pentru oricine vrea să reflecteze la ea. Am încheiat citatul. Cuvintele acestea pătrunzătoare, aproape profetice, au fost scrise în urmă cu mai bine de un secol, dar niciuna din răsunătoarele realizări ale științei și tehnologiei de atunci nu au invalidat nici măcar un cuvânt și nu au dovedit ca fiind depășit nici un punct sau o virgulă din ele. Noi încă nu cunoaștem destul. Salvăm aparențele repetând în mod ușuratic jargonul popular al științei. Exploatăm măreața energie care străbate lumea noastră. O stăpânim perfect cu mașini și utilaje. O facem să ni se supună precum djinul din lampa lui Aladin, dar tot nu știm ce este ea. Spiritul lumii, materialismul și agasanta prezență a lucrurilor au înnăbușit lumina din sufletul nostru, transformându-ne într-o generație de păpuși din paie. Ne ascundem ignoranța în dărătul cuvintelor și ne este rușine să ne minunăm, ne este teamă să șoptim cuvântul taină.
Biserica nu a șovăit să propovăduiască doctrina Sfintei Treimi. Fără să pretindă că o înțelege pe deplin, ea și-a prezentat mărturia și a afirmat neîncetat ceea ce ne învață Sfânta Scriptură. Unii tăgăduiesc faptul că Sfintele Scripturi propovăduiesc treimea dumnezeirii, pe temeiul că întreaga idee a Trinității în unitate este o contradicție în termeni. Dar, din moment ce noi nu putem înțelege nici măcar căderea unei frunze pe marginea drumului sau cum iese din găoace un pui de graur, de ce am pretinde că înțelegem ceva din Sfânta Treime? Vom avea o imagine mai înaltă despre Dumnezeu, spune Mihail de Molinos, știind că El este de nepătruns și mai presus de capacitatea noastră de înțelegere, decât dându-i vreun chip, încercând să definim frumusețea ființei Lui cu știința noastră neîndestulătoare. Nu toți cei care s-au numit creștini au fost de-a lungul secolelor trinitarieni, dar, așa cum prezența lui Dumnezeu în stâlpul de foc strălucea deasupra taberei lui Israel în tot timpul călătoriei sale prin pustie, declarând întregii lumi, acesta este poporul meu, la fel a strălucit și credința în treime deasupra bisericii întâilor născuți, începând cu vremea apostolilor, în timp ce ea, biserica, a continuat să dăinuiască de-a lungul veacurilor. Credința aceasta a fost însoțită de puritate și putere. Sub standardul ei au mărșăluit apostolii, părinții, martirii, misticii, autorii de imnuri, reformatorii, inițiatorii marilor treziri spirituale și pecetea girului divin s-a văzut în viața lor și în osteneala lor. Deși aveau păreri diferite în chestiuni minore, doctrina treimii îi unea pe toți. Ceea ce Dumnezeu declară, inima credincioasă mărturisește fără să aibă nevoie de o altă dovadă. Într-adevăr, a cere o dovadă înseamnă a lăsa loc îndoielii și când ai dovezi, credința este inutilă. Cel care are darul credinței va recunoaște înțelepciunea din următoarele cuvinte pline de îndrăzneală ale unuia dintre primii părinți ai bisericii. Cred că Iisus Hristos a murit pentru mine, fiindcă este incredibil. Cred că El a înviat din morți, fiindcă este imposibil. Aceasta a fost și atitudinea lui Avraam, care, în ciuda tuturor dovezilor, a rămas tare în credință, dându-i slavă lui Dumnezeu. A fost și atitudinea lui Anselm, al doilea Augustin, unul dintre cei mai mari gânditori ai creștinismului, care a susținut că credința trebuie să preceadă orice încercare de a înțelege. Reflexia asupra adevărului revelat decurge în mod firesc din existența credinței, dar credința vine mai întâi la urechea ce aude, nu la mintea ce cugetă. Omul credincios nu cântărește cuvântul, ajungând la credință printr-un șir de raționamente, nici nu caută confirmarea credinței în filozofie și știință. Înseamnă aceasta că trebuie să renunțăm la învățătură și erudiție ca fiind lipsite de valoare în domeniul religiei revelate? Nici de cum. Învățatul are o sarcină de o importanță vitală ce trebuie îndeplinită într-un perimetru bine definit. Datoria lui este să garanteze puritatea textului pentru ca acesta să fie cât mai fidel cuvântului scris inițial. El compară verset cu verset până ce descoperă adevăratul înțeles al textului. Dar aici se și sfârșește autoritatea sa. El nu trebuie să adopte niciodată o atitudine de judecător față de ceea ce s-a scris. Să nu se încumete să aducă înțelesul cuvântului înaintea scaunului de judecată al rațiunii lui. Să nu îndrăznească să elogieze sau să condamne cuvântul ca fiind rezonabil sau nerezonabil, științific sau neștiințific. După ce a descoperit înțelesul, acel înțeles îl va judeca pe el și niciodată invers. Doctrina treimii este un adevăr al inimii. Numai Duhul omului poate pătrunde dincolo de perdea pentru a ajunge în Sfânta Sfintelor. Fă-mă să te caut însetat de dor, implora Anselm, fă-mă să tânjesc după tine atunci când te caut. Lasă-mă să te găsesc în dragoste și să te iubesc atunci când te găsesc. Dragostea și credința se simt acasă în preajma tainei dumnezeirii. Fie ca rațiunea să îngenuncheze plină de reverență în curtea de afară. Hristos nu a șovăit să folosească forma de plural atunci când a vorbit despre sine, alături de Tatăl și Duhul. Noi vom veni, a spus El, și vom locui împreună cu El. Și a mai spus, eu și Tatăl, una suntem.
Este deosebit de important să ne gândim la Dumnezeu ca la o trinitate în unitate, fără să confundăm persoanele sau să divizăm esența. Numai astfel vom avea o gândire corectă despre Dumnezeu, care să fie vrednică de El și de propriile noastre suflete. Tocmai afirmația Domnului nostru că El este egal cu Tatăl i-a înfuriat pe oamenii religioși din timpul său și i-a adus în cele din urmă moartea prin răstignire. Atacul împotriva doctrinei treimii, condus 2 secole mai târziu de către Arius și alții, a fost și el îndreptat împotriva afirmației lui Hristos despre dumnezeirea sa. În timpul controversei ariene, 318 părinți ai bisericii, mulți dintre ei mutilați sau purtând urmele rănilor provocate de violența fizică suferită în timpul persecuțiilor anterioare, s-au întrunit la Nicea și au adoptat o afirmație de credință din care redăm o secțiune. Cred în singurul Domn, Iisus Hristos, singurul Fiu al lui Dumnezeu, născut din El înaintea vremurilor, Dumnezeu din lumină, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut și nu creat, din aceeași esență cu Tatăl, prin care au fost făcute toate lucrurile. Timp de mai bine de 1600 de ani, această afirmație a rămas în picioare ca test suprem al credinței adevărate și pe bună dreptate, deoarece condensează în limbaj teologic învățătura Noului Testament despre poziția Fiului în dumnezeire. Crezul de la Nicea aduce un omagiu și Duhului Sfânt ca fiind Dumnezeu la rândul său, egal cu Tatăl și cu Fiul. Cităm din acest crez: Cred în Duhul Sfânt, Domnul și Dătătorul vieții, care purcede de la Tatăl și de la Fiul, care la un loc cu Tatăl și Fiul trebuie adorat și slăvit. Afară de problema dacă Duhul purcede numai de la Tatăl sau de la Tatăl și de la Fiul, această învățătură a vechiului crez a fost susținută și de Biserica de Răsărit și de cea de Apus și de toți creștinii, cu excepția unei mici minorități. Autorii crezului Atanasian au exprimat cu mare grijă relația dintre cele trei persoane cu fiecare dintre celelalte, completând lacunele gândirii omenești cât au putut mai bine și rămânând totuși în hotarele cuvântului inspirat. În această treime, spune crezul, nici o persoană nu este înainte sau după cealaltă, nu este mai mare sau mai mică, ci toate trei sunt deopotrivă veșnice, egale și nedespărțite. Cum se armonizează cuvintele acestea cu afirmația lui Isus: Tatăl este mai mare decât mine? Acești teologi de odinioară au știut și au scris în crez: egal cu Tatăl în ce privește dumnezeirea Lui, mai prejos decât Tatăl în ce privește umanitatea Lui. Și interpretarea aceasta se recomandă oricărui căutător serios al adevărului într-o zonă în care lumina este orbitoare. Pentru a răscumpăra omenirea, Fiul cel veșnic nu a părăsit sânul Tatălui. Cât timp a umblat printre oameni, El a vorbit despre sine ca despre singurul lui Fiu care este în sânul Tatălui și s-a referit din nou la sine ca la Fiul omului care este în cer. Recunoaștem că aici este o taină mare, dar nu și o confuzie. Prin întruparea sa, Fiul și-a acoperit dumnezeirea, dar nu și-a anulat-o. Unitatea dumnezeirii făcea cu neputință ca El să renunțe la ceva din dumnezeirea Lui. Când a luat chip de om, El nu s-a degradat și nu a devenit nici măcar pentru un timp mai puțin decât fusese înainte. Dumnezeu nu poate deveni mai puțin decât ceea ce este. Pentru Dumnezeu a devenit ceva ce nu a fost dintotdeauna e un lucru de neconceput. Persoanele dumnezeirii fiind una, au o singură voință. Ele lucrează întotdeauna împreună și nici cea mai mică acțiune nu are loc vreodată fără acordul imediat al celorlalte două. Fiecare act al lui Dumnezeu este împlinit de întreaga Trinitate în unitate deplină. Aici, desigur, suntem nevoiți să-L concepem pe Dumnezeu în termeni omenești. Ne gândim la Dumnezeu în analogie cu omul, iar rezultatul va fi inevitabil mai prejos de adevărul suprem. Dar dacă trebuie să ne gândim la Dumnezeu, trebuie să o facem adaptând gândurile și cuvintele ființelor create la Creator. Este o greșeală, chiar dacă e de înțeles, să concepem persoanele dumnezeirii ca stând de vorbă una cu alta, dezbătând și ajungând la un acord prin schimb de idei, așa cum fac oamenii.
Întotdeauna am avut impresia că Milton a introdus un element de slăbiciune în celebra sa scriere, Paradisul pierdut, când a prezentat persoanele dumnezeirii stând de vorbă despre răscumpărarea rasei umane. Când Fiul lui Dumnezeu a umblat pe pământ ca Fiul al omului, El a vorbit de multe ori cu Tatăl și Tatăl i-a răspuns. Ca Fiul al omului, El mijlocește acum înaintea lui Dumnezeu pentru poporul Său. Dialogul între Tatăl și Fiul relatat în Scriptură trebuie să fie întotdeauna înțeles ca având loc între Tatăl etern și omul Iisus Hristos. Comuniunea aceea instantanee și imediată dintre persoanele dumnezeirii care există din veșnicie nu cere sunet, efort sau mișcare. Frederick Faber scria: în mijlocul tăcerii veșnice, cuvântul infinit a fost rostit. Nimeni nu l-a auzit decât cel ce l-a grăit și liniștea n-a contenit. Ce minunat, ce vrednic de închinare! Niciun cânt sau sunet nu se aude, dar peste tot și în orice ceas, în dragoste, înțelepciune și putere, Tatăl dă grai cuvântului etern și prea iubit. O idee răspândită printre creștini împarte lucrarea lui Dumnezeu între cele trei persoane, acordându-i fiecăreia o parte anume, ca de pildă creația revenindu-i Tatălui, răscumpărarea Fiului și nașterea din nou Duhului Sfânt. Acest lucru este adevărat în parte, dar nu în întregime, fiindcă Dumnezeu nu se poate diviza astfel încât o persoană să lucreze în timp ce alta este inactivă. În Scripturi, cele trei persoane sunt prezentate ca acționând în unitate și armonie în toate mărețele lucrări care au loc în univers. În Sfintele Scripturi, lucrarea creației îi este atribuită Tatălui, Fiului și Duhului Sfânt. Întruparea este prezentată ca fiind realizată de către cele trei persoane în deplin acord, după Luca 1:35, deși numai Fiul s-a făcut trup și a locuit printre noi. La botezul lui Hristos, Fiul a ieșit din apă, Duhul s-a coborât asupra lui și glasul Tatălui s-a auzit vorbind din ceruri. Matei 3, versetele 16 și 17. Probabil că cea mai frumoasă descriere a lucrării de ispășire o găsim în Evrei 9:14, unde se afirmă că Hristos, prin Duhul cel veșnic, s-a adus pe sine însuși ca jertfă fără cusur înaintea lui Dumnezeu. Și aici le vedem pe cele trei persoane lucrând împreună. Învierea lui Hristos este de asemenea atribuită când Tatălui, Fapte 2:32, când Fiului, Ioan 10, 17, 18, când Duhului Sfânt, Romani 1:4. Mântuirea omului ca individ este prezentată de către apostolul Petru ca fiind lucrarea tuturor celor trei persoane ale dumnezeirii, 1 Petru 1:2. Și ni se spune că în sufletul creștinului locuiesc Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, Ioan 14, de la 15 la 23. Doctrina treimii, așa cum am afirmat deja, este un adevăr care vorbește inimii. Faptul că nu poate fi explicată într-un mod satisfăcător, în loc să fie împotriva ei, pledează în favoarea ei. Un astfel de adevăr a trebuit să fie revelat. Nimeni nu și l-ar fi putut imagina. Același Frederick Faber scrie despre treime: o binecuvântată treime, o maestate pură, voi, trei într-unul. Veșnic unic Dumnezeu, treime sfântă, binecuvântați fie toți cei trei, Dumnezeule, Tu cel ce unul ești, pe Tine te preamărim.